La Iași a fost organizat un festival destinat copiilor și copilăriei, dar la care au participat și producători locali. Aceștia au lucrat pe ateliere și au explicat celor mici despre albine, legume, fructe și produse sănătoase. Atmosfera a fost frumoasă, la fel ca și vremea care a ținut cu cei prezenți. Inițiativa a aparținut Muzeului Literaturii Române din Iași și Direcției Agricole Iași. Această inițiativă nu este prima de genul acesta, s-a desfășurat în fiecare an. Festivalul se află deja la a cincea ediție, dar în acest an noutatea o reprezintă cazul social, pentru că producătorii s-au adunat și în cadrul atelierelor vor strânge bănuți pentru o fetiță care are o boală autoimună. Ei, pe parcursul celor 3 zile, vor realiza diverse ateliere, de la clătita amuzantă până la bondarul vesel. Mai avem un atelier de grădinărit și unul de handmade. Și cred că toată lumea se va regăsi în cadrul atelierelor organizate de producătorii locali din Iași. Cum au fost aleși acești producători? Simplu. Și-au dorit să vină în cadrul acestui eveniment și au venit. Au venit cu idei noi, au venit cu produse noi, au venit cu un aer nou în tot ceea ce înseamnă acest concept pentru cei mici și cei mari. Îi încurajează și pe cei mici să consume mâncare sănătoasă? Cam care ar mai fi un alt scop? De exemplu, la atelierul Micii Bucătari, unde profesorul este domnul Morcov, cei mici au fost foarte, foarte încântați, pentru că domnul Morcov este un viitor șef la cuțite și el promovează în cadrul atelierului mâncarea sănătoasă, consumul de legume în stare proaspătă și foarte, foarte multă bună dispoziție. De ce astfel de nume? Pentru că este un festival al copilăriei, pentru că noi toți în aceste 3 zile ne dorim să fim copii și totul trebuie să fie cât mai atractiv, atât pentru cei mari cât și pentru cei mici. Producătorii locali sunt cei care mai merg și la alte evenimente? Da, ei sunt cunoscuți pe piața ieșeană, sunt promovați de Direcția pentru Agricultură Județeană Iași și ei sunt nelipsiți în cadrul evenimentelor organizate de noi și chiar sâmbătă și duminică pe 19 iunie avem alt eveniment care se va desfășura de data aceasta la Bojdeuca lui Creangă. Așadar, producătorii sunt implicați și în alte evenimente decât clasicele târguri și expoziții. Da, noi încercăm să îi ducem în cât mai multe evenimente de orice gen, orice tip, pentru a fi cunoscuți de o foarte mare populație, să zic așa. Consumatorii trebuie să știe că ei există, chiar dacă sunt specifici doar în anumite târguri și evenimente. Ei se pretează foarte bine pe orice gen de eveniment, după cum bine vedeți. Un atelier dulce a fost cel de la standul cu produse din miere de albine, unde micile albinuțe au gustat și cel mai nou produs de la Prisaca Bârnova. Cum e acest festival? Acest festival este un prilej pentru copii să vină să cunoască producători locali, să se distreze la ateliere tematice, fiecare face câte un workshop și ei vor putea să cunoască astfel cum sunt făcute produsele locale în Iași. Fiecare atelier are și un nume foarte vesel și adaptat copilăriei. Atelierul nostru este Bondarelul Vesel, în care învățăm copiii despre albinuțe și cum acestea produc miere. Cu ce ați venit? Am venit cu toate produsele noastre de la Prisaca Bârnova, cu miere, polen, propolis și avem și un produs nou, cremă de alune cu cacao, care ar fi apreciată pentru micul dejun foarte mult. Acum este și acel program de introducere a mierii în școli. Cum vedeți inițiativa? A mai fost discuția despre acest program și anul trecut. Sperăm anul ăsta să treacă și să fie promovați agricultorii și apicultorii locali, de fapt. E mult mai sănătoasă mierea decât zahărul. Cum îi determinăm pe români, pe moldoveni să consume mai mult? Eu am încredere că publicul nostru știe de acest lucru deja. De câțiva ani se cunoaște acest lucru și produsele naturale sunt din ce în ce mai căutate.
Din cele cu care ați venit acum, cam care ar fi în top? Bineînțeles, mierea de salcâm, mierea polifloră și combinațiile, iarăși, pentru imunitate, cu propolis, cu polen pentru copii. Deci sunt căutate și combinațiile? Da, aceste produse sunt apreciate de părinți, deoarece le oferă copiilor o imunitate sporită și aceștia nu mai răcesc. Văd că și acum aveți cumpărători. Niște mici viitori apicultori. Ce le explicați copiilor despre miere? Le explicăm copiilor că mierea este foarte sănătoasă, avem pentru ei și niște acadele cu miere și sperăm că aceștia să revină întotdeauna la standul nostru. Și un costum de mic apicultor? Am adus pentru ei, poate să probeze, să-și facă poze, costumele, oricând. Pasiunea pentru pictat a adus-o alături de producătorii locali, deoarece îi e tare drag să se inspire din natură și de la oamenii frumoși și așa apar obiecte minunate. Fac cu copii ateliere de confecționat vaze decorative cu floricele de uscate și sunt foarte pasionați, le place foarte mult. În același timp învață să lucreze frumos. Și dumneavoastră de când faceți acest lucru? Eu lucrez decorațiuni din 2010. Așa am făcut o școală populară de artă. Și îmi place foarte mult și m-am gândit să ies să arăt și lumii ce lucrări facem. Cum e festivalul ăsta al copilăriei? Este deosebit. Pentru copii, în special, au toate activitățile. Dar pentru un adult, iată, care pictează? Îmi place să cred că pentru adulți învață să-și învețe copiii să lucreze frumos, să... Și cum sunt căutate obiectele pe care le realizați? Sunt foarte atrași de cercurile și activitățile care se desfășoară aici în cadrul evenimentului, ceea ce chiar ne bucură ca și organizatorii. Așa. Dar scopul festivalului nu este numai pentru a fi aceste ateliere, este și pentru a vă vinde produsele. Se vând? Da, deci noi am venit cu fructe, cu obiecte artizanale și chiar sunt foarte căutate. La modul că ele sunt naturale, tot ce, cu ce am venit aici, mai ales că copiii învață, sunt ateliere și pentru preparat o salată, de exemplu, sunt foarte încântați. Deci, cu ocazia asta am observat că ei mănâncă salata cu poftă, după ce și-o fac singuri. Deci la toate atelierile vin până la urmă? Da, la toate atelierile și vin, chiar nu facem față, îi așteaptă la rând, da, le place. Anul acesta producția de cireșe este mare, spun cei din județul Iași, dar există două mari probleme, importurile și lipsa forței de muncă, așa că cei care au de cules cireșe se descurcă cum pot. Cum e atelierul? La atelierul așteptăm copiii să vină la atelier. Ieri am participat și ieri a fost ok. Au venit mulți copii, erau interesați cum se face un strugurel de cireșe, l-aveți în față acolo. Sperăm să vină și astăzi. Îi așteptăm aici, la Casa Pogor. Cum e producția noastră? Producția este foarte bună, dar prețul e mic. Pe măsură ce producția crește, prețul este mic. Concurență avem aia din afară, care umflate cu tot felul de pesticide, azot, iar producția românească nu merge. Prețul e destul de mic, achiziția a început să scadă prețurile, la Italia nu prea mai merge. Vânzarea este ca în slăbuță, doamna, anul ăsta, că sunt prea multe cireșe și piața este saturată de cireșe, când e anul mult, nu prea să vând. Dar încercăm, cum e târgul ăsta, poate mai dăm ceva, mai dăm la italieni la achiziții, dar prețul e foarte mic, ajunge undeva la 2 lei 50 kg, omul ia 1 leu 50 kg de cules, mai rămânem și noi cu 1 leu. Foarte mic prețul anul ăsta. Dar na, asta este. Profit puțin, muncă multă. Cam asta este. Cred că o să încerc să mă las de meseria asta de agricultor. Să-mi caut altceva, că nu prea e rentabil. Nu este că nici nu prea ne ajută, nici timpul, de ploua nu plouă, secetă mare,
statul nu ne ajută mai cu nimic. Dacă ar fi undeva un centru de achiziții unde să dăm noi direct producătorii, dar așa sunt tot felul de țamțari din ăștia care ei fac piața. Dacă sunt cireși multe pe piață, atunci au ei de câștigat. Când nu sunt puțini, ni roagă ei, hai să le dăm. Și atunci merge și la piață. Ce soluții aveți pentru valorificarea mărfii? Soluții nu prea sunt, că de procesat, dacă le procesăm, dulcețurile iarnicele nu prea merg, că omul își ia o dulceață la o lună sau două. Nu prea văd un viitor pentru cireșele astea, mai ales că ele ar trebui să meargă, că e sezonul lor și un fruct care e cel mai întrebat, dar nu merge. Lumea caută cireșele cât mai mari, trebuie să le băgăm cât mai mult azot, să le facem cât mai mari, să fie ca nucile și atunci merg. Astea mai mărunte nu prea merg. Calitatea pe locul 2? Calitatea, da. Calitate cât mai mare trebuie. Cât mai mari. Mari, gust. Nu știu dacă au gustele care sunt prea mari. Dar asta este. Oricum, la dumneavoastră e pe gustate, de se pot lămuri. Da, da, poate să guste, poate gusta, dar tot nu merge. Nu-i putere de cumpărare, nu știu care e motivul, dar nu merge. Nu. În ceilalți ani mai mergea, dar acum nu. Chiar anul ăsta nu se fac bani la cireș. Chiar eu nu fac. Nu mi-acopăr cheltuielile. Am o grămadă de cheltuieli la ele. Chiar dacă tratamentele, am făcut două tratamente, dar tot este curățatul, culesul. Și cireașa nu așteaptă. Cireașa trebuie să o culegi imediat. Nu-i ca mărul, nu-i ca para, nu-i ca pruna. Pruna o mai folosești la țuică, la cireașa. N-ai ce faci, o să mănânci păsările. Valorificată imediat? Da, imediat. Dacă nu ai dat un maxim două zile, a treia zi nici nu mai ai ce faci cu ea. Trebuie să o dai imediat. Avea, că dacă am avea un depozit de frig undeva să le depozităm, poate să ieșim după sezon, dar sunt prea multe. Anul ăsta s-au făcut prea multe. Când se fac multe, nu-i nici calitate. Deci într-un an în care am fi putut să ne bucurăm că avem producții mari, e păcat că nu pot fi vândute corespunzător și nu iese un profit. Da, nu prea iese, că vin multă cireașă, vine din afară. Deci multă cireașă aduce din Bulgaria, din Ungaria, din Grecia. Chiar iese la piață la noi în Iași, cireașul din Grecia, Bulgaria, și e mult mai ieftină și calitate mai bună. Da, asta e. Deci anul ăsta la Șotron, aici la târgul ăsta, noi an de an venim aici, suntem invitați de Direcția Agricolă și le mulțumim cu ocazia asta, că mai valorificăm o parte din marfă și la târgurile astea organizate de dumnealor. În jur de 100 de kilograme pe zi, așa e o medie la vânzare, dar totuși e puțin la cât populații trece pe aici, e cam puțin, că dacă câte un kil de cireș ar lua fiecare om, cred că ar merge în jur de o tonă de cireșă, dar nu merge. Iar ca suprafață, am o suprafață de vreo 3 hectare, dar e plantat și tânără, anul 4, anul 5, am și anul 7, care am început să coleg din ea. Dar o să încerc să, dacă mai încerc să mai pun, o să pun numai boambă de cotnari, că asta merge la industrie, și păr, vișin și prun. Cireș mai puțin, că nu este mână de lucru la noi în zonă. Mâna de lucru, toată lumea a încercat să plece prin afară. Iar care au mai rămas, o vreau să muncească. Și atunci, n-ai cu cine culege cireașa. Eu cu familia nu pot să mă descurc la atâta suprafață. Deci zilier nu găsiți? Nu, e greu. La noi în zonă e foarte greu. Și așa, dacă îi dai 1,50 lei pe kilogram, tot nu vin la cules. Mai bine stă la crâșmăș, nu vine la treabă. Asta este. Producătorul de lavandă, Cristian Ioniță, a venit cu tot ce are mai bun, iar mirosul de lavandă ispitea pe toată lumea. Pentru moment este foarte bine pentru toată lumea, cred, mai ales pentru copii. Cred că și-au găsit un loc perfect pentru a-și testa, dorințele, și cred că și pentru noi, producătorii locali, suntem mulțumiți că îi avem aici între noi. E ușor de ajuns la stand după miros? Desigur că toată lumea mă întreabă cum... Toți ne trec și se opresc din cauza mirosului, culorii,
Deci un avantaj cultura de lavandă. Cu siguranță. Cu siguranță este un avantaj, nu numai pentru mine, chiar și pentru cei care o consumă. Ce suprafață aveți acum și câte soiuri de când a fost ultima noastră întâlnire? Ultima noastră întâlnire am rămas tot la 12 varietăți de lavandă. Ne-am extins producția cu încă 2000 de metri. În schimb, ne-am extins cu producția și am creat o pepinieră unde producem proprii butași într-o cantitate mult mai mare, în care am înființat și un solar. Deci dacă sunt interesați, pot să vină la dumneavoastră? Sigur că da, așteptăm cu mare drag. Deci chiar în pepinieră acolo, mai ales în perioada acum când lavanda este înflorită, pot face fotografii și simți mirosul lavandei. Ce găsim acum la stand? Deci, momentan avem 3-4 produse la stand, deci siropul de lavandă, buchețele, ulei și apă. Și, nu, în ultimul rând, avem ghivecele cu floare, cu lavandă, practic. Caută lumea? Cu siguranță, deci caută. Este chiar întrebată. Mulți doresc să-și planteze în grădină, să deguste siropul, limonada. E rentabil o astfel de afacere? Da, da. Pentru cei care vor să înceapă, cu siguranță este rentabilă. Numai că trebuie să pună și suflet, nu numai să gândească pe plan financiar, că le pot aduce finanțe mai bogate. Dar, dintre altele, și munca. Trebuie să-și dorească, într-adevăr, să creeze ceva frumos. Adică legătura între plante, natură. Cum se vede acum începutul afacerii? Mult mai promițătoare pe viitor. Deci consider că vom avea mult mai mare succes în viitor. Dar ca piață de desfacere? Pe piața de desfacere nu ne plângem. Deci avem, se găsește consumatori pentru lavandă, găsim. Cantitate să avem, dar cum am stabilit, pentru noi nu dorim să facem o cantitate foarte mare, să ne axăm doar pe un anumit număr de produse, calitate și voie bună. Siropul cum merge? Minunat, deci am început să-l distribuim în anumite locații în Iași, care îl servesc în baruri, restaurante, îl folosesc în cocktailuri, limonade, mai ales că e perioada de vară, se consumă foarte bine. Dar consumatorii care vor să cumpere? Consumatorii care vor să cumpere ne pot găsi pe pagina de Facebook, Lavandă de Iași. Acolo deținem produsele, printre care și siropul de lavandă. Ne pot contacta telefonic și îi așteptăm cu mare drag să deguste și să profite de siropul pe care l-am produs. Până la finalul anului o să mai aduceți noutăți, un produs, nu știu, vă mai extindeți, ce planuri mai aveți? Deci vom, cum v-am spus, am extins o suprafață mult mai mare și am înființat un solar. Practic în solar vom produce ghivecele cu lavandă, cu cele 12 varietăți de lavandă care le avem. Și atât pentru 2018, vă canalizați pe vânzare? Eventual în toamnă, probabil că vom mai planta în jur de 1000 de metri în plus, deci de la an la an ne extindem, câte puțin. Acum ne-am ales varietatea care vrem să o producem în cantitate mai mare. Gicu Roșca este cunoscut datorită minunatelor salate pe care le face, dar nu întotdeauna cei mici vor să mănânce salată. Dar Gicu a găsit cea mai bună soluție. Ai făcut scandem vreodată cu un băiat? Da. Tu? Da. Ai făcut? Uite, după ce faceți acum salata asta? Făcut, nu? Și cu băieții. După ce faceți salata asta, vă treceți la scandem cu oricine vreți și după aia îl faceți fără nicio problemă. Cu mama. Vă zic 100%. Mama. Antrenant atelierul. Da, este foarte antrenant. Mă bucur foarte mult că a venit astăzi aici și ieri am fost. M-am avut prilejul de a arăta și copiilor cum se face salata de morcov.
Mă bucur că le-a plăcut, în primul rând, pentru că asta este esențial la urmă, până la urmă, și poate vom mai organiza asemenea evenimente ca să mai arăt și copiilor cum se fac și alte salate, nu numai cea de morcov. Astăzi, ca multe ajutoare. Da, am avut ajutoarele cele mai așa. Le-am zis că mușchii se fac făcând salată. Deci este cel mai important proces în fabricarea unei salate, este amestecatul. Iar ei asta au făcut. Mă bucur foarte mult că m-au ajutat. Copiii de obicei nu sunt prea doritori să mănânce legume. Nu, păi asta e și ideea la o grada cu legume, pentru că noi încercăm să aducem un gust și savoare tuturor salatelor care le facem și am observat că copiii chiar sunt încântați de ele și ne bucurăm foarte mult că au șansa de a mânca și legumele, cele care normal nu le-ar mânca cu aceeași plăcere. Pe lângă salata pe care ați realizat-o de morcov, ați mai venit și cu alte sortimente. Da, am venit. Avem mai multe sortimente de salate, bineînțeles. La fiecare salată este vorba de o legumă ca și bază. Mai avem dovlecelul, mai avem sfecla, mai avem țelină, mai avem ciuperci. Avem o gamă mai largă de salate. Vă invităm să ne urmăriți pe pagina de Facebook sau pe site și vedeți de mai multe dintre salatele noastre. Cu mare drag, cu mare drag! Festivalul a fost foarte reușit pentru că cei mici au învățat multe lucruri utile, iar producătorii au reușit să-și vândă marfa și să-și facă noi clienți, dar și prieteni.